Vechea poveste. De cine... Aha. Îmi place, Dar oare de ce vă întreabă tot timpul? Zic, de ce o întreba tot timpul asta? Nu vede nicio reacție. Nu se întâmplă nimic pe aici și... Că m-a întrebat pe mine că tu vezi, sau ți-a zis Lili că vrea să formați un cuplu sau ar vrea sau nu știu ce. Și am vorbit cu ea, dar mi-a zis că vrea să cunoască toți băieții și nu știu eu ce vrea ea și ce gândește și că... Treacă cheful de mâncare. Păi și ce să-ți fac eu? Dacă este cald în casă, nu este obligatoriu să te uiți la mine, să știi. Stai dreapta, asta vreau să zic. La masă să stă dreaptă. Păi dreaptă stau pe Care scaun. frumos, nu să stă ca la cârciumă. Eu stau ca la gârcium. Eu stau bine, stau și dreaptă, sunt și pe scaun. Dacă îmi permis să mănânc și eu, mersi frumos. Dacă reușesc să mănânc și eu delicatesa asta. Hai, fac în gură și mestecă. Aveți mă o pilă să-mi ascult dinții? Vai, deci mă urc în mâine. Nu mai pot să mesteci. Câți căței de usturoi ai pus? Cosmine, Dar para asta e bună? Da? vrei o pilă să-ți ascult bune? dinții? O să-ți dau... Nu acum, stai să gusti din ea și după aia stau să gusti, că o să mai rămână. Oana, să știi că ne-am luptat cu Zita mai taurul. Până la după care am adunat lemne, am tăiat un copac ca să facem focul. Și până s-a făcut, s-a tăiat. Ce îmi pun gaza? Am dormit. Da! Acolo trebuie să vin? Hai că din acolo mă întorc. Am dormit o oră, am zis că mă duc în dor. Unde? Cu plăcere. Ce drăguț din fațele. Da, s-o crescut. Nicu! Mama, e bună. Lili? Lili! Aoleu, nu fac. Nu, apoi de aia nu-mi place. Dar și mie o linguriță. Nu-mi place. Îmi dau minută mea, că altă nu merge. Pune aici. Vreau și eu de asta. Stai! Ce ai făcut? E bună. Aia nu-mi place, că a fost bucușoara de aia. Mamă, e cea mai rea. Ce? Ce? Nu-i bună. Bine. De ce? Tu știi bună e asta? Nu știu, dar e bună. E acru. E acru? Da. Mie îmi place. Nu e acru. Nu e așa? Nu știu ce. I-am de sucuș. Ai gustat? Nu. Păi n-am Dar gustat. nu e acră. Nu e acru, mă. Da, Nu e acru. nu e acră. E de la fructele alea. Nu-s bune, n-au gust bun fructele. Ia. Cam luat eu de Bă, n-au gust bun fructele și nu i-a dat gust cum trebuie. nu am pus de ăla, zahăr. Bine, zahăr n-am pus deloc. De ce m-a s-a întărit? De să-mi dau asta. Ia! Până la Să o arunc? spălat. Ce faci acolo, crăstăină?
cu fructe de pădure, dar e foarte bună. Du-te și... Mamă, ce bună e. Ce nu e bună? E ceva ce ustură aici. Ah. Vai, ce ustură! Ustură rău! Ți-a luat foc gura? Ce ai pus, Constantine, de el a foc gura? Mamă, ce ai pus? El mă ajută să fac, nu știu ce a pus. Nu știu ce a pus. Ce ai pus? Ghimbir, ai auzit? A, ghimbir. Dar asta ce e? Coajă Da, de e măr? ghimbir. De portocală. Ghimbir a pus. A pus mult sau ce? Piper? Nu, Ghimbir, cred n-a că- pus piper. Mamă. Are ghimbir. Așa e, așa e. E ceva iute. E bun. Da, da. Nu? El a pus. Ce nu trebuia? El e de vină. El e vinovat. Ce nu trebuia? Ma, unde e Maria? El e vinovat. Hai, vino. Doamna Ioana, veni serviți de aici. Veni serviți o felie de asta, bună. Vai, dar are ghimbir, tu știi cum e? Dați că e bună asta.